Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Azi suntem cu Dragoș. Bună. Și suntem aici pentru că am mai lucrat noi off-camera. Și ne-am mutat din satul ăla. De ce noi stăm în păsărăciunea aia? Da. Stau să mă dau și eu pe first person. Dă-te parcă te omor. Pe cine omori, mă? Cu vaca, că și așa mai omor vreo 3 vaci. Dar unde sunt alte două Ce? vaci? E aia mică și erau două mari. Una am pierdut-o pe drum. Eu mă duc să strâng lemn ca să facem și pentru porci. Da, foarte porci. Mă duc eu pe câmpie, caut. Da, uite porci. Unde? Bă, nu-s porci. Sau-s porci? Ce n-ai asta? A, uite vaca. Găsești vaca. Ah, Coi, treci încoace. ce asta? Două. Aveai de la Ce? obsidian. Oare ajunge destul ca să facem portalul? Sunt 3 spații libere. Acolo la portal. Nu. De câte vin? Una, două, nu. Stai. Dar e prea mare portalul ăsta. Uite încă două oi dacă vrei. Să mă duc? Nu avem nevoie de oi. Ok, le omor. Fata, vină după mine! Că-s cu două. Ce? Stai că am o idee. Aici ne punem fermele și mergem pe câmpia aia ca să nu ne facă lag fermele. Fata, vină încoa! Că mă ia criza cu tine. Ce ai mă cu săraca vacă sau oaie sau ce e acolo? Vacă! Mă ia criza cu ea. Uite-te și tu ce proastă. Bă, și astea fug. Fug de tine. Fug. Că vreau să rătoși o barbaletă. O arbaletă? Da. Barbaletă. Ia uite. Ia uite ce culoare de oaie avem noi. Bă, eu mai băgă la vaci. Și eu am zis la oi. Avem oaie roșie. Să crească și vacile astea mici. Oaiele astea mici. Vreau să... Stai mă să mai mulțim naiba vacile astea, că sunt prea multe. Da, sunt prea multe. La figurat. Și eu acum am uitat ce vreau să fac. Feed. Ție cu feed. Ție. Și ție și face spui. Și mai avem două oi roșii și două oi roz. Dar pe cât e reventic speed-ul ăla? L-ai dat pe 1000? Nu, 100. Dă-l pe 0. Da, dă-l tu. Poți. N-ai știu vreun dandelion pe aici? Cum arată? Floare galbenă. Ai văzut pe aici? Asta e măgar sau cal? Cred că am două. Cal în sine și măgar la figurat. Uite, floare galbenă. Dar iar nu mai pot să mai alerg. Bă, dar să duci un cal. Uite și... Mă, ce culoare de oaie vrei să avem? Portocaliu sau galben? Fă ce vrei. Iau și portocaliu, iau și galben. Am ajuns în locul gen unde ne-am spawnat. Da? Da, de unde am început seria asta. Găsești găini.
Nu le aduc eu pe astea acasă în Că viața. aș vrea să fac o fermă de lână. Ai quartz? Ce cuarț, mă? Nu-mi trebuie cuarț. Pentru ce nu să-mi trebuiască cuarț? Pentru fermă de lână. Păi nu neapărat. Îți trebuie un dispenser. De ce nu neautomată, mă? Dar cum ai nu? Trebuie să dovlești. Bravo, ție. Stai să colorez un pui. Bă, pot să fac portocaliu din dovleci? Nu. Am găsit de culoare. Bun, am făcut. Avem oi, două oi roz. O oaie roșie, o oaie galbenă și o oaie portocalie. Niciun albastru. Dar n-am albastru. Cum să faci albastru? Îmi trebuie lapis. Hai mine. Mă bat cu un necat. Mi-o dă necat. Găsi și foaie gri. Și asta e rară. Adu încoa. Care coordonata e de la casă? Minus 900 cu plus 100. De la mine minus 1300 cu minus 200. Stai. Cu asta acasă. Și stai să tai toate oile. Să putem să facem gri. Ce? Dar cu ce să facem gri? Cu insect și cu bonir. Cu culoare și le adunai. Le puneai în clasă, nu? Ce faci, mă, cu grasul ăsta? Ce gras. Hai, adun lemn. Vreau semințe, bă. Dați-mi de semințe. I want găini. I want Italian. 2 semințe. Bă, ne trebuie și o fermă de mâncare. De găini? Sau de orice. Sau de pâine. De pită? De lebeniță. De ce fermă de lebeniță? Dar de unde se face mai rost de lebeniță? Păi vezi de unde se faci rost de lebeniță. Găsi și o floare. Asta e albă. Bă, au secat oile astea toată... Tot gresul? Da. Uite. Doamne, ce mare asta. Păi dacă sunt mâncăcioase, mâncale și eu pe pâine. Nu mănâncă. Stai, ai tu crafting-ul? Dacă da, este. Da, la mine. Vino și tu acasă. Mă duc să caut. Mai explorez. Păi hai, mă, să ne facem o casă ceva. Eu nu mă plac să facem o cocioabă. Nu cocioabă, nu vreau cocioabe. Cred că găsi și alt sat. Nu, e ciupercă. Râvai! Da? Mă bag la râvai. Au! Aleluia! Răfilia, uite pe aici. La ce, frate? Nu știu. Poate găsiți unde. Mor. M-a ajuns de inimă. Și nu cred că e... Stai.
Vezi că nu echip inventory-ul. Poema. Am mai o jumătate de zi. Mă, crezi că ajunge atâta un perete? Stai că vine și măsor. L-am făcut de De cât păcăt? 1, 2, 3, 4, 5. Pe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hai că-l fac de 10. Ok, și îmi trebuie loguri acum. Bă, ai tu paturile? Da. Deci ne-am uitat la măsor. Că ai venit cu animalele și am uitat. Stai că vin acum spre casă. Zic coordonata. 900 cu minus 900 cu minus cu 100. Riș. Mai știi pe unde să vii? Dar la 60 cu 0. Cred că de unde n-am spawnat. Hai dă-te pe nu mai stai. Uite că cum Cred că dacă nu mergem normal, ajungem în episodul următor acasă. Și puneam numele la episod Venirea lui Dragoș. Ce se spart? Ce nu se spartă? Am avut o spartere. Dar de ce nu poți să le N-ai mâncare. Am la fund. Nu, că ai încist, eu muncesc. Dar stai mă, câte energie? 5. 5? Și dacă îl facem plat? Mă, pune și tu paturile alea pe jos. Ca să ne avem spawn point pe aici. Nu am uitat. În crafting-ul aceea și aceea, mai punem un double chest. Să fii simetric. Vrei să facem așa? Stai, am 16. Am la fix ca să pun 8 pe 8. Ce să pui mă cu 8? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aceea. Dar nu că peretele din spate are 10. Are 10 cu alea, cu logurile 12, cam 14 și cu logurile astea. 1, Ui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, Deci, stai. Atâtea de l-am pus eu câte sunt? 1, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Asta e ce? Dar sunt 5 sau 6 aici. Stai că nu mai am lemn. Dar nu mai avem lemn de oc. Mai e doar bărci pe aici. Bă, dar suntem înconjurat de bărci și de spruci.
Cu sprusul am eu o idee ce să fac. Stai că am niște ouă care să crească pe aici. Hai că găsi și eu, găsi și eu ceva loc. Aici. Am găsit și eu niște ouă. Cam 6 bucăți. Uite, găsi și culoarea de asta. Adu, dacă vrei. Adu floricele. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10 și a 11-a e 9, 10 și 11 curtoc. Dar nu mai am, avem. Nu duc și eu. Nu, crezi că mă copaci ăștia. Dar pe cât ai pus text-ul? Am dat pe 1. Ia 10 măcar. Da-te-l mă pe 13 miliarde să pescăm 13. Da, după aia ai lagul infernal. La direct din 5 din frame-uri, Ce 50? Cam 13. eu am 50. Eu duceam 20. Duceam 20. Că ești pe la animale? Da, sunt la număr. Da. Fac casa. Bă, te chiar am zis că nu facem casa pe lângă animale. Că ne face la... What is this? Cian? Da, Ce mă? Clay. Clay, mă. Nu mă. Că a lăsat tu pe aici casa. Nu trebuie să ar trebui să fie casa. I want a pisică. I have a pisică. I want to go to mine. I have a pisică. Please. Please give me a pisică. I don't have a mine. Da, n-avem mină. Și acum spargem toată casa? Sau... Sparge tu. Mă, tu sparge casa. Și un joc mai strângem. Păi să avem lemn. Și pe jos punem cu... Stombric. Hai, și de unde să facem noi rost? Și se face cu stone, cu cobblestone. Că se face cu stone. Cu ce să face? Da, ai tu așa mult cărbune să pui... Uite, vezi. Dacă îi dai pe... Cât e mult? Dacă îi 12 pe 12 pe 12 pe 12, 12 ori 4, 100. Dacă 100, dacă... Nu, 48. 48. Dacă îți face, îți dă 1. Nu îți dă 1, bă, îți dă 4. Nu îți dă. Îți dă 4. Îți dă 1. Îți dă 4. Îți dă 48. Din 400 îți dă 48 și gata, facem totdeauna. Dar îți dă doar câte 4, bă. Îți dă câte 4. Că nu mai și sare asta. Where is the casă? Casa is spartă. What the fuck, bug? Bă, ia ce n-ați vezi bug? Unde e casa? Unde e casa? Că nu e casa. Deci nu poți să vezi un bug. Stai că nu pot să mai aleg. Uite, nu mai e bug, gata. S-a terminat. Aveam gaură în pământ.
have an X. I have X. I have X. Am spart pământ. Please give me pisică, vreau pisică. Am spart pământ. Nu mă interesează, vreau pisică. De ce? De unde? Din magazin. Hai tu pește să-mi dai? Am un pește. Tropic cartușul ăla. Ia și cartușul ăsta. Hai că mai e să le dăm aici. Hai cu mine că știu. Deja am luat pe casă. Vină încoace. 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 Uite pe aici că nu plia asta. Avem nevoie de o galetă cu apă să plăm toate astea. Toate ce? Ierbările astea. Sau mă duc și eu lavă. Cu lava merge. Stai asta, e lavă cu acea acolo. Da. Ai, da, e. E și am intrat în ea. Vreau și eu. Băi, mă dar numai mă naibii. Eu nu înțeleg de ce nu ne dă până acolo unde ne spun. Dacă am spart patul de aia. Nu acum cu patul. Când am spawnat prima oară. Când am făcut harta. Da, și cam atât pentru astăzi. Pa, pa!